orice conducere trebuie să existe un lider care reprezintă un popor, o națiune, prin intermediul căruia sunt transmise toate necesitățile unei societăți civile pentru a se dezvolta ulterior. Scopul mai constă în faptul că să ajungem la un acord de colaborare între diferite organizații internaționale. Dezvoltarea multilaterală totuși este mai eficientă decât o direcție unică. La acest forum, tinerii povestesc despre legislația lor, povestesc cum se implementează în țările lor, deci problemele legate cu tinerii, și noi vedem că ele sunt aceleași. Accesul la studii. Deci statul garantează, ori nu garantează. Statul finanțează de ajuns bursele de stat, ori nu le finanțează. Accesul la locul de muncă. Deci activismul sau incluziunea socială, în ce măsură tinerii sunt angajați între organizațiile non-guvernamentale pentru a face lucruri interesante pentru societate. Ребята, которые присутствуют, это не просто представители молодежных организаций, то есть, может, когда мы с ними знакомились и начинали наше сотрудничество, это были просто представители молодежных организаций, а сегодня тут присутствуют представители из Молодой гвардии Единой России, присутствуют представители из Украины, партии регионов, то есть это уже ребята, которые заняли свою нишу в политической жизни страны, которые могут в реале, на самом деле, реальными поступками решать вопросы внешней политики. Я на этом форуме уже присутствую второй раз и вижу, что сегодня гораздо больше стран и больше участников, и более серьезные вопросы стали подниматься. Ceea ce îmi doresc este ca să înlăturăm orice bariere între tinerii din toate zonele, barierele geografice, barierele politice, barierele culturale, barierele religioase, pentru că trebuie să înțelegem un lucru esențial, suntem toți la fel. Нас объединяет история, мы жили долгое время под одним флагом в одном государстве, сейчас наши государства стали независимы, и именно молодежь должна писать новые страницы истории, находить новые точки соприкосновения, развития, потому что я считаю, что для молодежи Республики Молдова нужен мощный толчок. Мы обсуждаем евразийскую платформу и хотим непосредственно ее создавать уже со статутом. У нас вот выборы, то есть мы хотим видеть представителей молодежи Молдавии как международные наблюдатели на наших выборах. etapă din ziua aceasta, și anume acest concert de caritate. Concertul, de fapt, este un al doilea din cele 15 pe care ne le-am propus să le desfășurăm. Probabil că în cazul în care vom avea sume destul de bune, hai să spunem așa, le vom dona penitenciarului pentru minori din Lipcani. Scopul acestui eveniment este, de fapt, și celebrarea tuturor activităților care s-au încununat cu succes a Guvernului Tinerilor într-o perioadă foarte și foarte scurtă de timp. Deja a doua oară când vin aici pentru Guvernul Tinerilor, pentru că vreau să schimb în bine țara noastră și să ajutăm copiii împreună, pentru că doar împreună putem face mai bună țara noastră și mai frumoasă. Ori trebuie să fim alături de cei mai triști ca noi, ca de fiecare dată. Recent m-am întors din România dintr-un turneu și uite că m-au prins în această seară aici la Faraon, ca să facem un party de zile mari în această seară. Suntem foarte bucuroși că azi seara noi participăm în acest concert de caritate, pentru că eu știu banii care o să fie în acest eveniment, o să fie pentru copii orfani, pentru copii invalizi, și suntem foarte bucuroși că artiștii face ceva bine pentru poporul său.